5. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești, Dumnezeu puternic, grabnic în dimineața asta, noi te proslăvim. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești și foarte milostiv, Doamne Dumnezeu, Tată, Fiu, Duh Sfânt. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești, Dumnezeu puternic, grabnic în dimineața asta, noi te proslăvim. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești și foarte milostiv, Doamne Dumnezeu, Tatăl, Fiul, Duh Sfânt. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești, toți sfinții se închin înaintea ta, în coroană de învingere. Cântându-ți se croște, cherubim, serafim, cel ce ai fost ești și vei fi în veci. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești, norul te ascunde, ochiul celui păcătos nu-ți vede mândria. Numai singur sfânt ești, singur perfect tu ești, a-ta-i puterea, iubirea tu ești. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești, Domn atotputernic, ale tale mari lucrări slăvesc numele tău. Sfânt ești, sfânt ești, sfânt ești, milostiv, puternic, Doamne Dumnezeu, Tatăl, Fiul, Duh Sfânt. Doamne, Tu ești Cel care ești sfânt și ai spus în cuvântul Tău că sfințenia este podoaba casei Tale. Vrem, Doamne, ca sfințenia să fie și podoaba vieților noastre și ajută-ne, Doamne, în studiu din această dimineață din cuvântul Tău, să avem o motivație în plus ca să trăim vieți sfinte, în acord cu cuvântul Tău și cu voia Ta. Și îți mulțumim și pentru această dimineață, în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Ocupați, vă rog, locurile. Frați și surori, aș vrea să am câteva anunțuri. Dacă mai vin frați mai târziu, o să repet anunțul central. După ce voi avea anunțurile, o să citim cu ajutorul dumneavoastră textul de la școala biblică și după citirea textului și auzirea versetului de aur vom avea o cântare, timp în care vom dori Domnului darul nostru de bunăvoie. Frați și surori, în săptămâna în care intrăm, ne rugăm pentru Micșa, Cristi și Rodica și copiilor. Să-i aducem înaintea Domnului în fiecare zi a săptămânii. Duminica viitoare nu vom avea servicii în casa Domnului, repet. Clădirea locului nostru de închinare duminica viitoare va fi închisă, pentru că vom fi dimineață la ora 10 la Optimist Park, unde vom avea picnicul bisericii care va debuta cu momente de închinare. Ce e specific și diferit față de ultimul picnic care l-am avut, cred că în 2009 sau în 2010,
cred că în 2009 am avut ultimul picnic, și de picnicile care au fost înainte e faptul că nu mai avem o echipă care să se ocupe de mâncare. Fiecare familie, așa cum am anunțat și în alte împrejurări, rugăm să vină cu mâncare de acasă și vom mânca cum am mâncat la mesele comune. Adică punem tot împreună și fiecare își ia ce-i place. Acum, ce să aducem? Nu aducem farfurii. De asta mă îngrijesc eu cu Carmen. O să cumpărăm farfurii, cuțite, furculițe de plastic, dacă nu sunt deja suficiente aici. Tot de asta mă ocup, ca să avem apă, să avem papuri și pâine. Dacă mai trebuie ceva luat în comun, o să discut cu frații la comitet și lucrurile astea le luăm în comun. Pâinea, apa, papurile și ce de obicei nu aduceați la masa comună, nu aduceți nici acolo farfurii de acasă și furculițe și linguri. Cum aduceți la masa comună și aduceți acolo și... Deci o să ne îngrijim de lucrurile care trebuie, farfurii și astea alte, cum am pomenit. Dar asta e principiul. Fiecare familie să aducă mâncare de acasă. În așa fel ne bucurăm împreună, nu mai stă nimeni la oale, nu mai stă nimeni la fript și așa mai departe. Ne bucurăm ca în această dimineață să revedem pe fratele Ion, care aproximativ, să zicem, 3 săptămâni, sau n-a fost atâta? Aproape 3 săptămâni a fost plecat în China, despărțit de familie, despărțit de casă și de cei dragi și de frații și surorile lui de aici. Ne bucurăm să-l revedem și că e bine Domnul să-l binecuvânteze. Haideți să citim textul din Scriptură, cineva să ne spună titlul școlii biblice. Data trecută m-am întors în urmă, dar acum e actualizată lecția pe 22 iunie. Vom citi textele și să auzim și versetul de aur. Titlul este Speranță după o zi nouă și se găsește la Hagai, capitolul 2, de la versetul 20 la 23 și din Zaharia, de la capitolul 4, versetul 1 la 14. Cuvântul de aur este Zaharia 4, cu versetul 6. Mulțumesc! Haideți să deschidem. Astea sunt una după alta, Hagai și Zaharia. Te rog la computer să pui titlul la studiu din dimineața aceasta, Speranță după o zi nouă, ca să aibă un titlu mesajul din această dimineață. Haideți să începem citirea. Hagai se găsește la pagina 907 din Bibliile românești și imediat după aia urmează Zaharia. Să auzim citirea de la 20 la 23. Cuvântul Domnului a vorbit a doua oară lui Hagai în a 24-a zi a lunii astfel. Vorbește lui Zorobabel, dregătorul lui Iuda, și spune: voi clătina cerurile și pământul, voi răsturna scaunul de domnie al împăraților, voi nimici puterea împărăților neamurilor, voi răsturna și carurile de război și pe cei ce se suie în ele. Caii și călăreții lor vor fi trântiți la pământ și unul va pieri ucis de sabia altuia. În ziua aceea, zice Domnul oștirilor, pe tine, Zorobabele, fiul lui Shealtiel, robul meu, zice Domnul, te voi lua și te voi păstra ca pe o pecete, căci eu te-am ales, zice Domnul oștirilor. Amin. Îngerul care vorbea cu mine s-a întors și m-a trezit ca pe un om pe care îl trezești din somnul lui. El m-a întrebat: ce vezi? Eu am răspuns: m-am uitat și iată că este un sfeșnic cu totul de aur și deasupra lui un vas cu un teren și pe el 7 candele cu 7 țevi pentru candele care sunt în vârful sfeșnicului. Și lângă el sunt 2 măslini, unul la dreapta vasului și altul la stânga lui. Și luând iarăși cuvântul, am zis îngerului care vorbea cu mine: ce înseamnă lucrurile acestea, Domnul meu? Mulțumesc! De la 5. Îngerul care vorbea cu mine mi-a răspuns: nu știi ce înseamnă aceste lucruri? Eu am zis: nu, Domnul meu. Atunci el a luat din nou cuvântul și mi-a zis: acesta este cuvântul Domnului către Zorobabel și sună astfel: lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, nici prin Duhul meu, zice Domnul oștirilor. Cine ești tu, munte mare, înaintea lui Zorobabel? Te vei preface într-un loc șes. El va pune piatra cea mai însemnată în vârful templului, în mijlocul strigătelor de îndurare cu el.
Da, mulțumesc, de la 8. Cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel. Mâinile lui Zorobabel au întemeiat casa aceasta și tot mâinile lui o vor și isprăvi. Și veți ști că Domnul oștirilor m-a trimis la voi. Căci cine disprețuiește ziua începuturilor slave? Acești 7 vor privi cu bucurie cumpăna în mâna lui Zorobabel. Acești 7 sunt ochii Domnului care întreieră tot pământul. Da, și de la 11? Eu am luat cuvântul și am zis, ce înseamnă acești doi măslini la dreapta sfeșnicului și la stânga lui? Am luat a doua cuvântul și am zis, ce înseamnă aceste două ramuri de măslin care sunt lângă cele două țevi de aur, prin care curge uleiul auriu din el? El mi-a zis, nu știi ce înseamnă? Eu am zis, nu, Domnul meu. El a zis, acești doi unși care stau înaintea Domnului, Îngerului Pământului. Amin. Mulțumesc. Când citim textul ăsta, acasă te plictisești. Că ce să înțelegi de acolo? Nu înțelegi nimic, sau aproape nimic. Dar ce vreau să reținem, frați și surori? Asta înseamnă adâncimile Scripturii. Texte care, când te uiți la ele, parcă niște cuvinte pecetuite, tot felul de simboluri care nu-ți comunică mare lucru. Frumusețea este să stai în cuvânt, să le înțelegi și să vezi cât de mare e Domnul și cât de clar explică lucruri prin simboale. Haideți să auzim versetul de aur. Atunci îngerul a luat din nou cuvântul și mi-a zis, acesta este cuvântul Domnului către Zorobabel, care suna astfel. Lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci prin Duhul meu, zice Domnul oștirilor. Amin. Amin. Focalizarea mea în dimineața asta, frați și surori, va fi aici, pe versetul ăsta. Titlul care l-au pus ei e ok. Dar ce aș vrea să subliniez în studiul din această dimineață e ce scrie aici. Lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci prin Duhul meu, zice Domnul. Și vreau să învățăm în asta să ne găsim relaxarea. Pentru că sunt lucruri care noi nu le putem controla, sunt lucruri care trec dincolo de capacitatea noastră de a le realiza, dar să nu uităm, dacă ne lipsește puterea, ne lipsește tăria, dacă Duhul Domnului este prezent undeva, lucrarea va merge și se va realiza, dar cu condiția să fie El prezent. Și aia înseamnă să fie oameni supuși cuvântului și în ascultare de cuvânt. Amin. Haideți să mai cântăm o cântare spre slava Domnului, timp în care vom dori Domnului și darul nostru de bunăvoie. Să lăudăm pe Domnul prin cântarea de numărul 359. 359. Ești necuprins și sfânt ca nimeni altul și totuși ne iubești din veșnicii. În tine n-am găsit nici când schimbare, ai fost, vei fi și ești în veci de veci. Nici când schimbare
Mulțumim. Ca să ne binecuvintezi cu fiecare, Doamne, cu ceea ce Te rugăm, Doamne, binecuvintezi acest colectă, dacă te rog, Doamne, rugăm să pe fiecare orice ce păcat, atât te rog, Doamne, spală-ne, iartă-ne, Amin, cuvântul Tău și te rugăm, Doamne, ducrează Tu prin Duhul Sfânt. Amin. Amin. Ocupați locurile. Aș vrea să reamintesc că duminica viitoare nu vom avea servicii în Casa Domnului, vom avea picnicul bisericii la Optimist Park de la ora 10 dimineața, picnic care va începe cu momente de închinare și fiecare familie este rugată ca să aducă de acasă mâncare și vom avea masă comună, ceva în genul, aproximativ în genul în care avem atunci când avem la biserică masă comună. Aș vrea să ne uităm în dimineața asta în cartea Zaharia și o să mă focalizez pe textul din Zaharia 4. Ce am învățat duminica trecută? Și Hagai și Zaharia, prorocii, erau în perioada de după exil, când Neemia trebuia să se ocupe de ziduri și a luat responsabilitatea asta și Ezra și-a luat responsabilitatea să învețe poporul și liderul lor politic, Zorobabel, era responsabilitatea lui să ridice templul. Toată lumea avea o responsabilitate. Neemia și-a luat responsabilitatea pentru ziduri, Ezra ca să învețe poporul și Zorobabel ca să ridice templul, locul unde se va da învățătura. Și Ierusalimul s-a ridicat de ce? Nu pentru că un om a făcut totul. Pentru că Neemia și-a făcut partea lui. Și vom vedea, și dacă n-am văzut duminica trecută, că Duhul i-a mișcat inima. Ezra și-a făcut partea lui. De ce? Pentru că Duhul i-a mișcat inima. Și Zorobabel, vedem în ziua de astăzi că e motivat să-și facă partea lui. Partea lui era să ridice templu, așa cum era partea lui Ezra să învețe și partea lui Neemia să ridice zidurile. Pentru că Duhul lui Dumnezeu lucra la inima lui. Ce aș vrea să luăm prima aplicație? Noi tot ne rugăm de oameni să facă una și alta. Și ori încep și se lasă, ori nu vor de fel. De unde? Și dăm vina pe oameni. Măi, cum e cu tare de indolent, că nu vrea să facă nimic. Dar să nu uităm, dincolo de toate astea, dacă Duhul lui Dumnezeu nu mișcă inima unui om, el nu se va apuca de acea treabă sau se va apuca și se va lăsa. Dacă Duhul lui Dumnezeu îți mișcă inima, lucrarea o duci până la sfârșit și nu o judeci după succes, pentru că Dumnezeu nu judecă lucrarea după succes, ci după credincioșie. Spune așa cuvântul undeva în Psalme despre omul neprihănit, despre omul după inima lui Dumnezeu, că tot ce începe duce la bun sfârșit. Și aș vrea să repet, în ziua de astăzi e obiceiul să judeci lucrarea cuiva după succes. E de succes sau nu e de succes? Dumnezeu nu o judecă așa. O judecă după credincioșie. Domnul Iisus a lucrat în toată lucrarea lui, câți a adunat după el? 12. Și după ce s-a ocupat 3 ani de el, a dovedit ea 12 după 3 ani de zile ce s-a ocupat Domnul de ei că se întorc înapoi de unde a plecat. Că zice că toți ucenicii lui, când a fost el prins, s-au împrăștiat și l-au părăsit. Și a zis, asta e o lucrare falimentară. Îți investești 3 ani din viața ta în cineva. Petreci cu el zi și noapte, pentru că a fost ucenicie 24 din 24. Domnul se ocupa de ei zi și noapte, trecea cu ei prin diferite situații, le dădea explicații, îi învăța cum să trăiască, cum să învețe. Și după 3 ani părea o lucrare faliment. Dar n-a fost. Știți ce a spus Domnul Iisus în rugăciunea de sfârșit? Tată, am sfârșit pe pământ lucrarea pe care mi-ai dat-o să o împlinesc. Păi, dar 12? Ce lucrare e aia cu 12? Da. Dar mai târziu, pe baza ce a făcut el cu ea 12, stă unul dintre cei 12 în Rusalii Fapte 2 și predică. Și se întorc câteva mii. Vedeți, la unii Domnului nu i-a fost dat
de tatăl să facă o lucrare impresionantă, să aibă 10.000 de ucenici. Dar pe bază a ceea ce a făcut el, cu ea 12 mai târziu s-a dezvoltat o lucrare care a cuprins și mii și mii și mii de suflete. Ce aș vrea să subliniez cu aici? Domnul nu ne judecă după succes, ci ne judecă după credincioșia cu care ne-am dus responsabilitatea până la capăt. Pentru că e pilda talanților și a polilor. La unul îi se încredințează 10 talanți, 10 poli, la altul îi se încredințează 5, la altul îi se încredințează 1. Și după ce îi judecă Domnul? După succes, nu, ci după credincioșia în lucru încredințat lor. Unul ce, Doamne, iată cei 2 poli ai tăi, cei 2 talanți ai tăi, cele 2 monede ale tale au mai adus, câștig încă 2. Numai 4! Numai 4. I-au primit 2 în responsabilitate. De la ăla care a primit 10, de la ăla se așteaptă mai mult. Dar principiul general era să fii credincios în lucru încredințat ție. Asta e lucru foarte important. Domnul te judecă nu după succes, ci după credincioșia cu care îți duci lucrarea și slujirea până la capăt. E ușor să fii credincios Domnului în slujire când ai succes mare. Când vezi că locul unde tu slujești merge tot mai bine și tot mai prosper și tot mai mare succes ai în locul unde tu slujești. Atunci nu e ușor să fii credincios Domnului în slujire. Dacă nu se întâmplă asta, atunci ce este pusă la încercare credincioșia în lucru încredințat ție. Asta a fost o introducere la ce îi spune Domnul lui Zorobabel prin prorocul Zaharia. Și anume să-l motiveze să fie credincios în lucru încredințat lui. Vedem, am citit în Hagai, în studiul de duminica trecută, că toți s-au descurajat. Mai întâi prorocul Hagai trebuie să-i mustre. Zaharia era coleg cu el. Și le spune, n-aveți nicio binecuvântare. De ce? Pentru că ați părăsit lucrarea și fiecare aleargă după casa lui. Și nu mai interesează pe nimeni nimic, numai să-și mai pună un nou etaj la casă. Dar după aia vine Domnul după mustrarea asta și le spune, preocupați-vă de casa mea și fiți credincioși scopului pentru care voi ați venit aici. Domnul nu i-a dus în Israel ca să-și zidească ei case mari, ci i-a dus ca să zidească casa lui. Generalizând, frați și surori, noi n-am venit în lumea aceasta să ne facem case mari, în primul rând. Noi am venit aici ca să împlinim voia și planul lui Dumnezeu pentru viața noastră. Și voia și planul lui Dumnezeu pentru viața noastră putem împlini într-o casă modestă și de asemenea într-o casă impresionantă. Important e să ne găsească Domnul, în primul rând, credincioși lucrului încredințat nouă. Altfel nu vom avea binecuvântarea Lui. La fel cum i-a spus lui Zorobabel, duceți-vă și ocupați-vă de casa mea, le spune Domnul, că din cauza aia n-ați avut binecuvântare în tot ce ați făcut. Așa a vorbit Domnul lor. Acum, haideți să vedem ce mai spune Domnul ca și încurajare. Le dă încurajarea prin Hagai, dar prin Zaharia vine să-i dea niște detalii lui Zorobabel. Dacă a fost încurajat Zorobabel, Iosua și tot poporul, pentru că se referea prorocia specifică la toți cei trei, la toate 3 categoriile, la marele preot, la liderul politic și la popor, interesant că pe Ezra nu-l mustră și pe Neemia. Numai pe Iosua, care le mare preot, și pe liderul politic care era Zorobabel. De ce nu l-a mustrat în prorocie pe Neemia? Că și el era prezent acolo. De ce nu l-a mustrat pe Ezra? Că și el era parte din lucrare. De ce? Pentru că oamenii ăștia nu meritau mustrați. Pentru că ei au fost credincioși în lucru, în credința lor. Neemia, ca să fie cu ei, ce și-a lăsat? Și-a lăsat casă, și-a lăsat job bun, guvernamental, a lăsat aer condiționat, n-aveau, dar aveau canalizare, aveau case cu etaj, aveau lux, străzi petruite. Și a lăsat asta să vină să șadă în cort, în Israel. Pe omul ăsta n-avea ce să-l mustri, că el a plătit prețul ca să fie credincios Domnului. A stat probabil câțiva ani până a văzut zidurile sus și a trăit în condiții mizerabile între emigranți săraci. Ezra la fel. A venit ca să învețe în Israel și a lăsat toate condițiile din civilizația Babilonului
ca să învețe și să trăiască în condiții mizerabile, numai ca să învețe cuvântul lui Dumnezeu. Dar de-aia cuvântul pe ei nu-i mustră, dar în schimb mustră pe marele preot Iosua și pe liderul lor politic Zorobabel, că nu-i mai interesează nimic, și pe popor la fel, că fiecare aleargă după casa lui. Și aici vedem că Domnul nu mai se ocupă de popor prin Zaharia, de marele preot Iosua se ocupă separat, când îl arată în haine murdare în viziune, și am vorbit de viziunea asta într-o duminică după masă, dar acum se ocupă de Zorobabel. Și după ce lui marele preot Iosua, vedem că s-a apropiat îngerul în viziune și l-a curățit, de asta face subiectul altui studiu, nu știu dacă o să cuprindă ciclul nostru de studii, vedem că acum se ocupă de Zorobabel. Și ce aș vrea să luăm de aici de la Zorobabel, lucru care ni se aplică nouă. Că ce folos să știm noi ce a zis Domnul lui Zorobabel dacă nu ni se aplică și nouă? Sau ce folos avea Domnul să pună în Scriptură chestii strict personale pentru Zorobabel dacă nu erau și pentru noi? Că spune Scriptura în 1 Corinteni 10:13 că tot ceea ce a fost scris, 1 Corinteni 10, a fost scris pentru învățătura noastră, să învățăm ceva. Ce învățăm noi din ce a spus îngerul lui Zaharia? Haideți să începem. Ce vede în viziune? El m-a întrebat, ce vezi, îngerul? Eu am răspuns, m-am uitat, adică prorocul Zaharia, m-am uitat și iată că era un sfeșnic, un candelabru cu totul de aur și deasupra lui un vas cu ulei de măsline, asta înseamnă un de lemn, și pe el 7 candele cu 7 țevi pentru candelele care sunt în vârful sfeșnicului. Vede un candelabru de aur. De ce nu era de fier? De ce nu era de bronz? De ce nu era de argint măcar? Pentru că acel candelabru care da lumina trebuia să fie de calitate maximă. Cineva să citească Apocalipsa 1:20 să vedem ce reprezintă acest candelabru, aceste brațe ale candelabrului. Pentru că Scriptura toată se completează și se leagă, Vechiul cu Noul Testament, uite așa, fraților, nu poți să înțelegi Noul fără Vechiul. Apocalipsa 1:20. Taina celor 7 stele pe care le-ai văzut în mâna dreaptă mea și a celor 7 sfeșnice de aur. Cele 7 stele sunt îngerii celor 7 biserici și cele 7 sfeșnice sunt 7 biserici. Ce e brațele candelabrului? În ce constă candelabru? Candelabrul are 7 brațe, 7 biserici. De ce s-a ales 7 și nu 6 sau 9? De ce? Hai că știți. De ce are candelabrul 7 brațe? Asta e. Numărul 7 e numărul de săvârșire, e numărul lui Dumnezeu. Numărul 6 e numărul imperfecțiunii, e numărul omului. De aceea, Anticristul e de 3 ori om. 666. E de 3 ori căzut. Ca asta înseamnă să fii om. Numărul 7 e numărul lui Dumnezeu, care înseamnă desăvârșirea. Și de aceea, când se spune 7 biserici din Apocalipsa, de ce 7? Că doar erau mai mult de 7 în toată vremea aceea. Înseamnă plinătatea numărului bisericii. Înseamnă biserica universală. Înseamnă toate bisericile însumate în cifra 7, care înseamnă completitudine, complet, deplin, toate. Desăvârșire. Deci, când vorbește de cele 7 biserici din Apocalipsa, vorbește de toată biserica lui Hristos. Și cele 7 situații înseamnă 7 situații care se pot găsi în bisericile Domnului Iisus. Unele sunt moarte, altele merge numele că trăiesc, au fațada exterioară salvată, make-up-ul e salvat, iluzia e creată, altele-s vii și îl iubesc pe Domnul. Altele iubesc pe Domnul, dar nu mai iubesc cum l-au iubit înainte. Că zice, ce am împotriva ta, zice la una din biserici, că ți-ai pierdut dragostea dintâi. De asta înseamnă cele 7 biserici în Apocalipsa. Frați și surori, Apocalipsa nu e scrisă ca să nu înțeleagă nimeni, ci trebuie să cunoaștem Vechiul Testament. Dacă cunoaștem Vechiul Testament, nu e foarte greu să înțelegi, nu toată Apocalipsa, dar cea mai mare parte din ea. Niciodată nu vom înțelege tot cuvântul lui Dumnezeu. Unele lucruri numai după împlinirea lor le putem înțelege. De-aia a fost scrise în felul ăsta. Ca să nu le înțelegem numai după împlinirea lor. Nici ucenicii n-au putut pricepe că Domnul va învia din morți, deși aveau Scripturile,
nu au putut pricepe că-s două veniri a Domnului, deși aveau Scripturile, numai după împlinirea lor. După ce s-a împlinit prima venire, au înțeles cum e cu Domnul în Vechiul Testament. Așa și cu noi. Cum va fi a doua venire, oamenii foarte mult vorbesc, dar amănunte despre a doua venire vom înțelege numai după ce se va consuma. Deci, biserica e văzută ca fiind de aur. Aia înseamnă ca fiind de calitate și, în al doilea rând, care e rolul candelabrului? Că el nu e un obiect de decor. Dacă am o vază de cristal sau de aur, chiar și o vază de aur să am, ăla e un obiect de decor. Dar candelabru, reprezentat aici, are un scop practic. Care e scopul practic a candelabrului? E unealtă. Este ca să lumineze. Ce vedem aici? 7 brațe reprezintă poporul lui Dumnezeu. Calitatea lui care e prezentată aici este aurul. Așa trebuie să fie calitatea vieții noastre. Și scopul pentru care Dumnezeu ne-a lăsat în această lume, nu ca să fim lustruiți, nichelați și să sclipim ca aurul, ci cu un scop, produsul final este lumina care iese din acest candelabru. Și candelabrul luminează. Aduceți-vă aminte de pilda celor 10 fecioare. Problema cu ele nu erau make-up-ul lor sau dressing-ul, ci problema centrală care era cu ele? Dacă au sau n-au ce? Ulei. Adică legătura cu lumina. Pentru că uleiul trebuia să producă lumină. Dacă sunt capabile să lumineze sau nu. Asta era problema. Ești fecioară, fain. Ai haine scumpe, fain. Ai părul aranjat, excelent. Dar luminezi sau nu luminezi? Asta era problema cu cele 10 fecioare. Ești gata să luminezi? Ai resurse ca să luminezi sau n-ai? Vedeți cum se leagă și pilda celor 10 fecioare, care era un obicei din Israel în vremea aceea și cu textul nostru? Biserica este destinată să lumineze. Tot așa zice Domnul Iisus, să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, că ei să vadă faptele voastre bune și în felul acesta să glorifice pe Dumnezeu care este în ceruri. Deci, ce aș vrea să mai remarcăm? 7 candele cu 7 țevi pentru candelele care sunt un sfeșnic cu totul de aur, deasupra lui un vas cu un de lemn. Era candelabru și avea niște țevi unde era un alt vas de aur. Și din acel vas curgea ulei de măsline în candelabru. Și în felul ăsta putea să lumineze sfeșnicul, pentru că primea de la o anumită sursă puterea de ardere. Candelabru în sine nu putea să fie bun de nimic. Dacă nu era conectat, la ce scrie aici, în versetul 2, la un vas cu un de lemn, și vom vedea explicația spirituală mai târziu. Ce vrea să învățăm de aici? Biserica nu poate face nimic, nu poate lumina până ea însăși. Biserica nu poate să dea nicio lumină prin ea însăși dacă nu e conectată undeva. Și vom vedea asta. Așa cum în pilda aceasta, în această viziune a unui candelabru, vedem că erau niște țevi care duceau la un vas care conținea combustibilul, uleiul de măsline care se folosea în vremea aceea, și candelabrul lumina pentru că era în legătură cu vasul care distribuia puterea aceea de ardere, și anume uleiul de măsline. În viața mea, ca și aplicație, frați și surori, atâta putere voi avea ca să luminez. Cu cât sunt eu conectat, și vom vedea mai târziu texte biblice, cu sursa de putere care este Dumnezeu. Eu pot să iau hotărâri bune câte vreau. Pot să promit în mintea mea că așa o să mă port și cu colegii la lucru, și cu cei din familie, dacă nu sunt conectat cu sursa de putere. Eu, ca și candelabru care reprezintă biserica, candelabru de aur, nu pot să am în mine nicio lumină care să o dau în afară. Pentru că secretul este puterea. Acum, câtă putere primeau candelele, câtă resursă? Nu era o ardere nelimitată, ci era cât aveau nevoie ca să ardă. Nici mai mult, nici mai puțin.
Cineva să caute 2 Împărați 2:9. L-am căutat în grabă, acum în ultimul moment textul ăsta, că mi-am adus aminte de el și sper că în grabă n-am greșit versetul. Aduceți-vă aminte la un pix. N-ai putea să scrii nimic cu el dacă n-ar fi conectat la o sursă care să-i dea culoare neîncetat. Și pixul nu primește mai multă culoare pentru că ți-ar lăsa pete. Ar fi o problemă. Nici mai puțină culoare nu primește, că atunci ar scrie neregulat și ar fi altă problemă. Ci primește exact din rezervor atâta culoare câtă este nevoie ca să lase urme frumoase pe hârtie. La fel și viața noastră. Duhul lui Dumnezeu atâta resursă și putere e gata să ne dea cât e nevoie să trăim frumos. Deși unii doresc mai mult decât atâta. 2 Împărați 2:9. Elisei era conștient de chestia asta. După ce a trecut, Ilie a zis lui Elisei, cere ce vrei să-ți fac, înainte ca să fiu răpit de la tine. Elisei a răspuns, te rog să vină peste mine o îndoită măsură din Duhul tău. Ce vrea? O putere îndoită. Știți ce a observat Elisei cât a stat lângă Ilie? Câțiva ani? A observat că el are o putere care oamenii normal nu au. Are o resursă pe care un om normal nu o are. Ceilalți tremurau de frică. Obadia era credincios Domnului, dar se ascundea că era frică de guvern. Și avea geab guvernamental, care știți istoria lui Ilie. Și Ilie nu era frică nici de împăratul Ahab, care era un împărat foarte periculos. Și îi spune în față, din cauza păcatelor tale vin nenorocirile peste țara aceasta. Din cauza ta nu plouă 3 ani de zile în țara aceasta, că ești un om care trăiește în păcat. Să spui unui împărat din antichitate o chestie din asta, era mai rău ca și cum i-ai fi spus lui Ceaușescu. Dispărea imediat. Și la Ilie nu este frică să stea în fața împăratului Ahab, că era un împărat foarte sângeros și rău și avea o nevastă pe măsură, să-i spună asemenea lucruri. Și a observat asta Elisei și s-a blocat de multe ori. Ce putere are omul ăsta în el? Să vorbească așa cuvântul lui Dumnezeu și să nu-i fie frică de nimeni. Și a observat că în el era ceva ce oamenii obișnuiți n-aveau. Și de-aia îi spune la despărțire, vreau mai mult decât ai fost tu. Vreau să fiu mai mult decât ai fost tu. Vreau ca acea putere care e peste tine să fie în mine dublă. E o putere care vine de sus, frați și surori. Frați și surori, lucrarea lui Dumnezeu nu se face cu șmecherii sociologice. Sunt biserici întemeiate după ce s-au plătit studii sociologice. Cam ce le place la oamenii din zona aceea, cam cum poți să abordezi oamenii din zona aceea și cum poți să-i faci să simtă bine, să nu-i tulburi. Și multe biserici merg pe principii sociologice. Cum să aduni mulțimea, cum să-i ții împreună, cum să-i faci să fie happy când se duc de la serviciu. Totul nu este numai o lucrare omenească. Ca să fie o lucrare a lui Dumnezeu, frați și surori, trebuie să fie o lucrare dusă de Duhul lui Dumnezeu. Aș vrea să vedem în versetul 6 scopul viziunii. Atunci el a luat din nou cuvântul și a zis, acesta este cuvântul Domnului către Zorobabel și sună astfel, lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci prin Duhul meu, zice Domnul oștirilor. E vorba de construirea templului. Cum se ridică templul lui Dumnezeu? Prin oameni. Dar în final, în spatele oamenilor, cine este? Este Duhul lui Dumnezeu. Lucrul acesta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci prin Duhul meu. Ce a ridicat casa lui Dumnezeu? Da, au ridicat-o oamenii, templu. Dar în spatele lor n-a fost o lucrare omenească, ci a fost Duhul lui Dumnezeu. Cum au ajuns ei să ridice templu? Haideți să ne uităm cum s-au mișcat lucrurile din spate. Dar au ajuns ei să ridice templu. 2 Cronici, capitolul 36, versetul 22 și 23. Să vedem cum începe istoria.
2 Cronici, capitolul 36, versetul 22 și 23. Cum a ajuns Zorobabel să fie liderul lor politic și să fie responsabil de ridicarea templului și să aibă un grup de câteva mii cu el la Ierusalim care trăiau în condiții mizere, pentru că au venit într-o țară distrusă de război, după 70 de ani. 2 Cronici 36, 22, 23. De unde începe istoria? În cel din an al lui Cir, împăratul Perșilor, ca să se împlinească cuvântul Domnului rostit prin gura lui Ieremia, Domnul a trezit Duhul lui Cir, împăratul Perșilor, care a pus să se facă prin viu grai și a scris această vestire în toată împărăția lui. Așa vorbește Cir, împăratul Perșilor. Domnul Dumnezeul cerurilor mi-a dat toate împărățiile pământului și mi-a poruncit să-i zidesc o casă la Ierusalim, în Iuda. Cine dintre voi este din poporul lui? Domnul Dumnezeului să fie cu el și să plece. Vă rog să remarcați în versetul 22 cum a început toată reîntoarcerea asta, toată istoria asta. Printr-un păgân care nu-L cunoștea pe Dumnezeu. Dar Dumnezeu lucrează prin oameni, frați și surori, când vrea să-și împlinească o lucrare. Lucrarea lui Dumnezeu nu depinde de noi, ci lucrarea lui Dumnezeu e lucrarea lui Dumnezeu în primul rând. Ce a spus versetul 22? Domnul a trezit Duhul lui Cirus, lui Cir, cum scrie la noi, Duhul împăratului lui Cirus, împăratul Perșilor. Domnul a lucrat la inima lui și l-a motivat ca să le spună la iudei, întoarceți-vă înapoi în Israel. De la un păgân a pornit toată chestia. Cum a ajuns ei să aibă, Neemia 2 cu 12, cum a ajuns după ce s-au întors să aibă ziduri la Ierusalim? A venit Neemia în vizită să vadă ce e acolo. Și când a văzut cum arată Ierusalimul distrus de război, s-a îngrozit. Și iată ce spune Neemia în 2 cu 12. Ca să vedeți cum prin diferiți oameni Domnul lucrează. Prin împăratul Cirus a dat decretul să cine vrea să se întoarcă e liber. Zidurile erau dărâmate, ei vrea să ridice templul, dar n-aveau ziduri. Și vine Neemia în vizită la Ierusalim, Neemia 2 cu 12. După aceea m-am sculat noaptea cu câțiva oameni, fără să fi spus cuiva ce-mi pusese Dumnezeul meu în inimă să fac pentru Ierusalim. Nu era cu mine nicio altă vită, afară de vita pe care călăream. Am început noaptea să mă plimb să văd zidurile. M-am uitat, cum s-ar zice, la lumina lunii la ziduri. Și m-am dus călare peste tot. Dar zice, ce am vrut? Am vrut să împlinesc ce mi-a pus cine? Dumnezeu în inimă. De ce a venit Neemia și a lăsat un job guvernamental, membru în guvernul din Babilon? Un om de o poziție extraordinară. A venit să stea în mizeria din Israel. De ce? Și aici el spune, ca să împlinesc ce Domnul mi-a pus pe inimă. Unii oameni fac gesturi șocante pentru condiția lor și pentru capacitatea lor și pentru cine sunt ei. De ce? Pentru că Domnul le pune pe inimă. Așa a pus pe inima lui Neemia. Neemia a venit acolo pentru că Domnul i-a cercetat inima. Și Ezra 1 cu 5. De ce s-a întors poporul? Puteau să stea în Babilon, nu duceau bine mersi acolo. Că nu la bine s-au întors în Israel, că era țara pustiită și distrusă de război. Ezra 1 cu 5. Capii de familie din Iuda și Beniamin, preoții și leviții, și anume toți aceia al căror duc l-a trezit Dumnezeu, s-au sculat să meargă să zidească la Ierusalim casa Domnului. Cine a fost în spatele a tot ceea ce s-a întâmplat? În spatele lui Cirus, care spune cuvântul că Domnul i-a trezit inima. În spatele lui Neemia, care spune cuvântul că Domnul i-a pus pe inimă. În spatele poporului care s-au dus. De ce s-au dus? Pentru că spiritul lor a fost mișcat, spune aici, de Dumnezeu. Frați și surori, îl vedeți pe marele regizor. Vedeți cine e în spatele a tot ceea ce se întâmplă în lume. Vedeți cum se face o lucrare pentru Dumnezeu? Pentru că Dumnezeu mișcă oameni, inimi de oameni, de la cel mai înalt nivel până la cel mai de jos. Același Duh care a mișcat pe împăratul Cir, care era cel mai tare om din lume din acea vreme. Împărăția medo-persană din acea vreme era cea mai tare împărăție pentru mai mult de 100 de ani. Nu avea concurență în lume.
regele Cirus nu avea egal în lume. Și la inima lui lucrează Domnul, la inima lui Neemia lucrează Domnul să se întoarcă. La inima poporului, unui grup, lucrează Domnul ca să se întoarcă la Ierusalim. E lucrarea lui Dumnezeu, de-aia spune cuvântul care îl avem de aur, că lucrarea Domnului nu se face nici prin putere, nici prin tăierie, ci cum? Prin Duhul meu. Și v-am vrut să vă dau 3 exemple în felul în care Duhul lui Dumnezeu lucrează la inima oamenilor. Ce aș vrea să luăm ca și o altă aplicație? Noi trebuie să ne rugăm ca Duhul lui Dumnezeu să lucreze. Dacă Duhul lui Dumnezeu nu lucrează, ne tot putem noi ruga de oameni să facă una și alta, să fie râvnitori, să fie slujitori, să fie dăruiți Domnului, să se țină de lucrarea, de slujirea lor, că nu o vor face. Pentru că omul câteodată reacționează că i-ai mișcat inima, atâta l-ai rugat până a cedat. De el n-are pe inimă lucrarea aia pusă de Duhul lui Dumnezeu. Se va ține de ea o vreme și pe urmă se lasă. Când Dumnezeu îți pune pe inimă o lucrare, e inițiativa Lui. Și e partea Lui cât va fi sau nu succes, ci partea mea și a ta este să fii credincios până la capăt. Și motivația din Zaharia 4 de astăzi este pentru Zorobabel să fie credincios până la capăt. Să nu se teamă de eșecuri, să nu se teamă de greutăți, de probleme, de insuccese. Pentru că lucrarea aceasta nu se face nici prin tărie, nici prin putere, nici prin resurse personale, ci spune cuvântul în versetul de aur, prin Duhul meu. Și arată cam ce poate să apară când vrei să faci ceva pentru Domnul. Versetul 7. Cum vezi problemele când vrei să faci ceva pentru Domnul cât apar în față? Că cine ești tu, munte mare, înaintea lui Zorobabel? Te vei preface într-un loc șes. Și acum puneți în legătură cuvintele Domnului Iisus care a spus așa. Dacă spuneți în credință la un munte să mute, se va muta. Acum rămâi șocat. Păi de cine muta munți? Ce sens are? Aici textul din Zaharia ne explică că la ce se referea Domnul când se referea că muți munți în credință. Nu munți biologici, fizici, ci munți de probleme și de situații imposibile care stă în față. Pentru că în fața lui Zorobabel nu era un munte fizic, că n-avea pasiune de excursionist, nu se preocupa de hiking Zorobabel, ci avea probleme în față, probleme teribile. Și dacă ne uităm în cartea Ezra și Neemia, vedem ce probleme teribile aveau. În continuu erau agasați, în continuu erau terorizați de popoarele din jur, că să se potolească și să nu ridice templul, să nu ridice zidurile Ierusalimului. Scriau scrisori la împărat că ăștia vor să facă rebeliune, că sunt un neam rebelios, că din nou vor să înceapă ce au început bunicii lor, și anume acea stil de viață de rebeliune împotriva puterii centrale și mai departe. Avea tot felul de probleme. Poporul nu era motivat, era descurajat. N-ai cu cine, n-ai cu ce te faci? E un munte în față. Cum ieși de aici? Și de-aia spune cuvântul în versetul 7, cine ești tu, munte mare, înaintea lui Zorobabel? Te vei preface într-un loc șes. Isaia 40:4. Cineva să citească. E o promisiune care a fost făcută cu vreo 100 sau 200 de ani înainte de, nu știu exact, înainte de Zorobabel. Era deja cuvântul ăsta scris, Isaia 40:4. Orice vale să fie înălțată, orice munte și orice deal să fie plecate, coastele să prefacă în câmpii și strâmtorile în vâlceale. Mulțumesc. Orice vale, groapă, să fie astupată și orice munte să fie plecat. Totul să devină neted în fața lucrării care a hotărât-o Dumnezeu. Frați și surori, în fața noastră pot să se munți de probleme reale, nu închipuite. Unii au probleme închipuite, mulți. Aia e mai rău. Dar poți să ai probleme reale. Dacă ești în cuvânt, dacă ești în voia lui Dumnezeu, nu va fi nimic de rezolvat, nimic care să nu se poată trece. Și când lucrarea se va încheia,
Nu va fi niciun prilej de mândrie pentru cel care a ajuns să termine ceva cu bine. Pentru că spune versetul 6, care e versetul de aur, lucrarea aceasta nu se va face nici prin putere, nici prin tărie, ci e meritul Duhului lui Dumnezeu. Și ce aș vrea să mai învățăm un lucru în versetul 10, că cine disprețuiește ziua începuturilor slabe? Cine disprețuiește lucrurile slabe, că Dumnezeu lucrează prin oameni slabi, va fi făcut de rușine. Cineva să caute Neemia 4, versetul 2 și 3, să vedem cum era disprețuit Zorobabel și cei care lucrau. Ce opinie aveau despre lucrarea lor cei care se uitau la ea. Și poate de multe ori când facem ceva pentru Domnul, avem același sentiment din partea celor care se uită și li se pare că nu văd nimic. Neemia 4, versetul 2 și 3. Și a zis înaintea fraților săi și înaintea ostașilor Samariei: la ce lucrează acești iudei neputincioși? Oare vor fi lăsați să lucreze? Oare vor jertfi? Oare vor isprăvi? Oare vor da ei viață unor pietre înmormântate sub mormane de praf și arse de foc? Tobia, amonitul, era lângă el și a zis să zidească numai. Dacă se va suie o vulpe, le va dărâma zidul lor de piatră. Două lucruri a zis despre ei, cei care se uitau. Una, că sunt neputincioși. Ce ofensă mai mare decât să zici la un bărbat că nu-i bun de nimic? Asta le-a zis. Iudei neputincioși. Și în al doilea rând a zis că, ok, dacă ei reușesc să facă ceva, cam ce calitate va fi? Că dacă trece o vulpe peste zidul lor, e ca și un lucru care l-a făcut copiii de 2 ani. Se dărâmă tot, din cuburi, de carton. Cine disprețuiește ziua începuturilor slabe, zice Domnul aici? Da! Cine disprețuiește ziua începuturilor slabe? Sunt slabe și oamenii care le construiesc sunt slabi. Dar problema era totul Duhul care era acolo în spate. Și aș vrea să mergem în 2 locuri să vedem că nu noi contăm, ci Duhul contează dacă lucrează sau nu. 1 Corinteni 3, versetul 6 și 7 și altcineva, Psalmul 127 cu versetul 1. Nu Zorobabel conta. Domnul nu aștepta de la el să realizeze lucruri dincolo de capacitatea lui, ci Domnul aștepta ca Zorobabel să fie credincios în lucru în credința lui. Și așa așteaptă de la mine și de la tine. Pentru că lucrarea nu e a noastră, e a Domnului. Și 1 Corinteni, capitolul 3, versetul 6 și 7 și mai apoi Psalmul 127 cu 1. Ca să ilustreze versetul 10 din textul nostru. Haideți, vă rog, doar e Scriptura, avem la noi. Eu am citit, Apol a udat, dar Dumnezeu a făcut să crească, așa că nici cel ce sădește, nici cel ce udă nu sunt nimic, ci Dumnezeu care face să crească. Eu am sădit, zice Pavel, am venit la voi și am predicat Evanghelia și am înființat biserică, nu era aici biserica. De asemenea, după mine a venit Apolo. Și Apolo v-a întărit în credință, era foarte bun la studii biblice. Și biserica s-a întărit, dar vreau să vă spun ce Pavel, eu care am sădit sămânța cuvântului divin, Apolo care a întărit biserica în credință, nu sunt nimic. Dacă n-ar fi dat Dumnezeu binecuvântarea, zice, cu alte cuvinte, nu s-ar fi întâmplat nimic acolo, cu toată predica mea de evangelizare, cu toate studiile biblice ale lui Apolo, nu s-ar fi întâmplat nimic. Eu am sădit, Apolo a udat. Dar biserica a crescut spiritual, de ce? Nu că am fost eu aici, ce Pavel, nu că a venit după mine Apolo, ci pentru că Dumnezeu, prin Duhul Lui, a binecuvântat cuvântul pe care noi l-am semănat și mai apoi l-am adus. Și în cuvântul din Psalmul 127 cu 1, aceeași idee care e și aici, lucrul acesta nu face nici prin putere, ci prin Duhul meu, zice Domnul. Psalmul 127 cu 1, aceeași idee. Dacă nu zidește Domnul o casă, degeaba lucrează cei ce o zidesc. Dacă nu păzește Domnul o cetate, degeaba veghează cel ce o păzește. Ați auzit, frați și surori? Dacă Domnul nu zidește o casă, degeaba se chinuie cei care lucrează la ea. Dacă Domnul nu păzește o cetate, degeaba stau pe soldații în 3 schimburi la ziduri să pândească când vine inamicul. Că nu e nicio binecuvântare. Acolo unde Domnul e implicat, frați și surori, e binecuvântare. Unde Domnul nu e implicat, nu poate fi nicio binecuvântare, oricât alergătură, oricât stres ar fi lucruri făcute degeaba.
Acum, aș vrea să ne uităm în spatele binecuvântării. Zorobabel e îndemnat ca să meargă înainte, să fie credincios în lucru în credința lui. Îi se spune că lucrarea e început slab a lui. Cine disprețuiește ziua începuturilor slabe? Îi se spune să persevereze. Îi se spune că în față va avea mulți de greutăți. Că cine ești tu, munte mare, în fața lui Zorobabel? Îi se spune că lucrarea se va face prin Duhul Domnului. Dar mai încă ceva. Focalizarea din versetul 12 și 14 cu care se încheie capitolul. Am luat a doua oară cuvântul și am zis ce înseamnă cele două ramuri de măslin care sunt lângă cele două țevi de aur prin care curge un de lemn în el. Și versetul 12, aceștia sunt cei doi unși care stau înaintea Domnului întregului pământ. De unde vine acea putere? Din două ramuri de măslin care aveau viața în ele. Candelabru n-avea viață în el. Candelabru trăia cu viața care venea din cei doi măslini. Pentru că candelabru nu putea genera energie. Dar cei doi măslini puteau genera energie pentru că în ei era viața. Cei doi măslini erau vii în ei înșiși. Candelabru nu era viu în el însuși, depindea de cei doi măslini care scrie aici. În versetul 12, de cele două ramuri de măslini. Cine erau cele două ramuri de măslin? Le descoperim tot în Noul Testament. Prima ramură de măslin, Ioan 11 cu 16 și mai apoi 15 cu 5. Ca să vedeți același lucru care a fost în viața lui Zorobabel, ce spune prorocul Zaharia, este 100% valabil toată prorocia și pentru mine și pentru tine astăzi. Ceva am greșit eu. 1 cu 5. 1 cu 16. Ioan 1 cu 16. Ioan 1 cu 16. Mă scuzați. Și mai apoi 15 cu 5. Ioan 1 cu 16. Și noi toți am primit din plinătatea Lui și har după har. Acolo e vorba de Domnul Iisus. Și spune cuvântul, noi n-aveam nimic, eram goi. Eram candelabru fără viață. Și el, măslinul cel viu, așa cum în Zaharia 15, a lăsat să curgă un de lemnul sfânt din viața lui. Și noi am plinit din el, din plinătatea lui, din ce are el din plin. Și noi am plinit din plinătatea lui har după har. Asta se comunică. Și acel măslin din Zaharia 12 dădea viață candelabrului, adică celui care era în cuvânt, prin ce dă din el. Și mai apoi Ioan 15 cu 5, aceeași idee. Nu uitați ramura de măslin care are viață și din care curge uleiul în candelabrele de aur care însemnează poporul lui Dumnezeu. Ce spune aici? Haideți, vă rog. Altcineva. Sau voi sunteți mlădițele, cine rămâne în mine și în cine rămân eu, aduce multe roade. Căci despărțiți de mine nu puteți face nimic. Vedeți aceeași idee din Zaharia, așa cum era măslinul care dădea un de lemn în candelabru care însemna poporul lui Dumnezeu. Așa spune și Domnul Iisus. Eu sunt vița, voi sunteți mlădițele. Rămâneți în mine, că despărțiți de mine sunteți tăiați de la sursa de energie, de la sursa de ulei sfânt, de sevă sfântă și nu mai puteți face nimic. Domnul Iisus este un măslin, de aici vedem doi măslini. Cine e a doilea măslin? Efeseni 3 cu 16. Cineva care n-a citit până acum aș vrea să citească. Efeseni 3 cu 16. Îl avem deja afișat. Și îl rog ca potrivit cu bogăția slavei sale să mă facă să vă întăriți în putere prin Duhul lui, omul din nou. Mulțumesc! A doilea măslin, din care vine puterea sfântă, este Duhul lui Dumnezeu. Și textul din Zaharia, care prezintă cei doi măslini, prin care vine puterea în candelabru, care reprezintă poporul lui Dumnezeu, sunt cei doi din care vine puterea. E Domnul Iisus, care spune, eu sunt vița, voi sunteți mlădițele, dacă nu sunteți în legătură cu mine, se curgă seva, se curgă viață din mine în voi, nu sunteți nimic. Și de asemenea e Duhul. Dacă Duhul nu energizează,
Dacă Duhul nu dă putere, nu e nici o putere. Iată cei doi măslini care dau putere, dau un de lemn, dau ulei să curgă în acel candelabru care reprezintă poporul lui Dumnezeu, ca el să ardă și să își împlinească menirea în lumea în care trăim. Și iată, am vrut să cuprind în aproape o oră textul în Zaharia, capitolul 4, și să vedem cât de mult ne vorbește nouă, așa cum i-a vorbit lui Zorobabel în ziua aceea. Și ce aș vrea să însumăm și să reținem? În primul rând, orice chemare vine de la Dumnezeu. Omul prin el nu poate face nimic. Orice lucrări omenești sunt destinate falimentului. Dar o lucrare inițiată de Duhul Sfânt, e condusă de Duhul Sfânt și el mișcă oameni și mișcă inimi de unde nu ne așteptăm. Și când nu ne așteptăm și îi pune împreună și motivează să facă ceva. Și în fața noastră de multe ori stă o lucrare cât un munte, cum a stat în fața lui Zorobabel. Și cine se uită la un început de lucrare, o lucrare poate să pară de râs, firavă, slăbănoagă. Păi ce s-a apucat el sau ea să facă aia? Nu vede că nu merge, nu vede că nu e nicio... nu se mișcă lucrurile. Tot textul din Zaharia zice, cine disprețuiește ziua începuturilor slabe? Și dacă în față e un munte, dacă în față e o problemă, dacă Domnul e implicat în acea lucrare, niciun munte nu va putea să sta în față. După cuvintele Domnului Iisus, dacă vei zice acestui munte, mută-te, se va muta. E muntele de probleme care nu le poți rezolva. Muntele de greutăți care vin în fața ta, care nu știi cum să treci peste ele. Dar ceea ce, să nu uităm, în final, noi trebuie să fim dependenți de Duhul Sfânt și de Domnul Iisus. Că ei doi sunt cele două ramuri de măslin vii, din care vin puterea în candelabru. Și cum putem noi să fim dependenți de ei? Într-un singur fel. Prin viața de ascultare de cuvânt. De-aia spune cuvântul, nu întristați Duhul, nu stingeți Duhul. Ascultând cuvântul Domnului Iisus, zice, dacă veți împlini cuvântul meu, veți fi cu adevărat ucenicii mei. Ascultarea de cuvânt e ceea ce deschide acele resurse ale Duhului Sfânt și ale Domnului Iisus, cele două ramuri de măslin în viața noastră. Ca în viața noastră să fie lumină, să luminăm cu putere și să ne împlinim menirea pe acest pământ. Amin. Amin. Aș vrea să încheiem cu rugăciune, mai apoi încheiem cu o cântare. Haideți să ne ridicăm și careva dintre noi să vină în fața Domnului în rugăciune de mulțumire și încheiere și mai apoi vom încheia cu o cântare și mai apoi rog frații din comitet să mai rămână urmă să avem întâlnirea noastră în cămăruță. Doamne, Tatăl nostru, ne vedem atât de mici înaintea Ta. Să vedem atât de puternicia Ta, atât de mare, înțelepciunea Ta, dragostea Ta, da, Doamne, bunătatea Ta față de noi. Mulțumim, Doamne. Îți slavă Ești cu Îți mulțumim pentru această oară binecuvântată. Mulțumim, Doamne. Care ne-ai mai folosit cuvântul Tău prin cercul Tău. Îți mulțumim pentru îndeauna răbdare pe care o ai cu noi până vom ajunge acolo, unde nu va mai fi necaz, durere, unde veșnic va fi o bucurie, unde vom sta și te vom privi o veșnicie întreagă. Doamne, pregătește-ne pentru veșnicie și ajută-ne ca să trăim o viață curată pe Dumnezeu. Dacă de multe ori am fost în necaz, în dureri, în sândorări, te binecuvântăm pentru că ne-ai adus în această dimineață înainte, dacă să-ți vedem atot puternicia, Doamne, ne-ai încurajat prin cercul Tău în această dimineață. Îți mulțumim, scumpe Tată, te binecuvântăm și te rugăm, Doamne, strânge rândurile în biserica Ta de aici și o binecuvintează cu harul Tău. Binecuvintează lucrătorul Tău care se luptă din toate puterile ca să ne vestească cuvântul Tău. Doamne, deschide-ne inima și ajută-ne să fim conform voii Tale. Mulțumim, Doamne, și te binecuvântăm pentru că, deși suntem puțini, Doamne, harul Tău, binecuvântarea Ta
nu merge de la noi, ci ne îndemn la pocăință. Mulțumim pentru toate și te rugăm. Dă binecuvântare peste noi, pentru fiecare. Binecuvintează-ne familiile, binecuvintează-ne copiii, binecuvintează biserica ta, binecuvintează tineretul și pe toată aceea aparțin acestui biserici. Adeți aminte, Doamne, și de noi cei bătrâni, care tremurăm pe care și ne vedem sfârșitul zilelor, că ea se aproape. Ajută-ne să fim vrednici pentru Împărăția ta. Și te binecuvântăm pentru aceasta și rămânem încredințați că El e purtat de grijă. Slavă, onoare, glorie să aducem pentru noi. Amin. Amin. Și harul Domnului nostru Iisus Hristos să fie cu voi cu toți. Amin. Amin. Încheiem cu cântarea de sol numărul 317. Unde merge un sfânt, acolo final adevărat, dacă acolo În haine strălucitoare